cursul zilei de ieri, conducerea Centrului de Transfuzie Sanguină a făcut prin intermediul Campus TV un apel către buzoieni pentru a dona sânge. Criza generată de coronavirus a dus la scăderea drastică a numărului de donatori, iar astăzi primii care au răspuns în număr mare au fost jandarmii. Într-adevăr, întotdeauna sunt primii jandarmii. Le mulțumim pentru că în acest context cu epidemia de coronavirus, într-adevăr, oamenilor le este foarte teamă să mai iasă din casă. Numai că noi facem un apel către populația buzoiană să înțeleagă că totuși donarea de sânge trebuie să meargă înainte. În spitalele noastre sunt încă pacienți care au nevoie de terapie transfuzională. Indiferent dacă această epidemie există în acest moment și suntem temători, trebuie să înțelegem că sunt foarte mulți bolnavi care fără sângele necesar nu pot supraviețui. Pentru asta fac un apel către populație și în același timp aș vrea să îi asigur că am luat toate măsurile necesare de siguranță, în așa fel încât în centru să nu există nicio posibilitate de infectare. Așa cum ați văzut, avem la intrare un pretriaj în care donatorul este termometrizat, este chestionat, se dezinfectează, merge în sala de recoltare unde de asemenea se spală cu apă și săpun și pe mâini și se dezinfectează. Păstrăm în cursul zilei o dezinfecție foarte riguroasă, dezinfectăm căile de acces ale donatorului și întregul circuit al donatorului de cel puțin 3 ori pe zi. Jandarmii, mulți dintre ei abia ieșiți din tură cu obligații noi în ceea ce le privește activitatea, nu au putut rămâne indiferenți la apelul făcut de conducerea Centrului de Transfuzie Sanguină. Pe fondul lipsei acute de sânge cu care se confruntă în ultima perioadă Centrul de Transfuzii Buzău, ne-am mobilizat la nivelul inspectoratului, atât colegii aflați în afara orelor de program, cât și cei care au ieșit în dimineața aceasta din tura de noapte, pentru a ne putea ajuta semenii aflați la nevoie. Centrul de Transfuzie Sanguină asigură măsuri stricte de igienă, astfel încât donatorii să fie în siguranță.